Sfat pentru tineri. Acceptă singurătatea. Orice lucru care ține de îmbunătățire personală trebuie să-l faci singur, cu ideile tale, nealterat de nimeni, nici măcar de familia ta, pentru că altfel îți va părea rău că n-ai încercat. Plus că ideile tale trebuie să le pui în aplicare ca să vezi din ce ești făcut, să vezi dacă ai dreptate, să vezi unde te înșeli, unde ai greșit, să repeți până reușești. Repetiția e mama învățării. Singurătatea e cea mai puternică armă dacă o accepti și va fi a ta. Pentru că nu vei fi alterat, nu vei fi oprit și nu vei fi încurcat de nimeni. De aceea, până nu ai tot ceea ce tu îți dorești de la viață, nu intra într-o relație. Pentru că cel mai mare obstacol în reușita ta sunt femeile. De ce? Nu că sunt rău. Femeile sunt firi sentimentale. Toate deciziile pe care ele le vor lua fără riscuri. Nu vei reuși în viață dacă nu riști, nu faci ceea ce alții nu fac. Tu trebuie să muncești când alții se distrează. Tu trebuie să muncești când alții consideră că e sărbătoare și trebuie să stea degeaba. Majoritatea oamenilor nu reușesc în viață că fug de responsabilitate. Le este frică de repercusiuni. Aici trebuie tu să nu fii ca ei. Gândește-te că femeile, fiind sentimentale, fug de responsabilitate. Când vreodată ai văzut prea multe femei, nu zic că toate, dar majoritatea fug de responsabilitate și atunci de aceea investesc în fizicul lor să devină cât mai pornist ca să atragă un fraier cu bani și să nu aibă riscuri la un profit dat gata de un fraier. Dacă nu vrei să fii un fraier și măcar vrei să ai în mână 50% din viitorul care ți-l rezervă viața, nu avea încredere în poveștile femeilor. Nu avea încredere în sfaturile femeilor. De ce? Ți-am mai spus. Sunt sentimentale. Nu sunt logice. Toate investițiile lor sunt sentimentale. Nu au logică investițiile lor. Dacă femeile aveau așa al șaselea simț, nu vedeai peste tot mame singure, cu copii făcuți, cu toți, cu bărbați neadecvați pentru ele, nici măcar pentru copiii lor. Nu că unii sunt cu defecte, dar unii sunt doar golani, le-au folosit, le-au babardit, proastă le-au făcut niște copii. Și acum, ce caută? Cucu. Ei sunt cucu, caută altul. Zi, porumbelul ăla, guțanul să crească puiul de cuc. Asta e realitatea. Sună urât, dar asta e realitatea. N-am niciun alt șaselea simt, habar n-au de capul lor.